Salutare, dragi prieteni! Subiectele discuției noastre de astăzi sunt: președintele Finlandei a anunțat formarea NATO 3.0, care va descuraja amenințările din Est, și, potrivit CNN, Armata Statelor Unite a furnizat Congresului o listă de arme pe care Ucraina le-a cerut în mod repetat. Președintele Finlandei, Alexander Stubb, a spus că în condițiile geopolitice de astăzi, Alianța Nord-Atlantică revine la sarcina sa principală pentru care a fost creată: descurajarea și apărarea împotriva amenințărilor din Est, în primul rând din Rusia. Sursa informației: Stubb la Bruxelles în timpul unei conferințe de presă care a urmat întâlnirii cu secretarul general al NATO, Mark Rutte. Sunt convins că asistăm acum la formarea NATO 3.0. Ne întoarcem la rolul inițial de descurajare pe care NATO trebuia să-l joace ca alianță militară puternică atunci când amenințarea venea din Est, în principal din Rusia. Avem o înțelegere comună în cadrul alianței cu privire la provocările de securitate și este foarte important să lucrăm acum în ambele direcții, atât descurajare cât și apărare. Potrivit lui Stubb, Finlanda este implicată activ în activități de solidaritate și îmbunătățirea structurilor de comandă ale alianței. În special, împreună cu Statele Unite și cu aliații din Nord, țara va face parte din comandamentul comun NATO din Norfolk și va crea o componentă terestră puternică ca parte a propriilor forțe armate. În plus, împreună cu Suedia, Finlanda lucrează la crearea unui grup terestru avansat pentru a consolida flancul nordic al NATO. Datorită puterii armatei noastre, vom fi furnizori, nu consumatori de securitate, și vedem că multe țări aliate au o mare dorință de a ne ajuta în acest sens, a rezumat președintele finlandez. Ziua 959 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 9 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 664.120 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1150 de militari, 4 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă și 19 piese de artilerie. Potrivit CNN, comandantul șef al forțelor armate americane în Europa, Christopher Cavoli, a întocmit o listă cu sistemele de arme pe care le deține SUA și care ar putea ajuta Ucraina să reziste agresiunii rusești. Într-o anexă la un raport clasificat despre strategia administrației Biden pentru Ucraina, care a fost prezentat Congresului la începutul lunii trecute, generalul Chris Cavoli a schițat o listă de capabilități ale SUA care ar putea ajuta armata ucraineană să lupte mai eficient. Lista, conform surselor CNN, include racheta de distanță comună aer-suprafață JASSM, care este foarte precisă și are o rază de acțiune care depinde de tipul rachetei, și un sistem de comunicații cunoscut sub numele de Link 16, un schimb de date, rețeaua utilizată de SUA și NATO, care ar trebui să asigure o comunicație mai fluidă între sistemele de luptă și este deosebit de utilă pentru comanda și controlul apărării antiaeriene și antirachetă. Ucraina a cerut în mod repetat aceste două tipuri de arme, a declarat pentru CNN, o altă sursă familiarizată cu solicitările sale. Lista lui Cavoli nu abordează de ce SUA nu au furnizat sisteme despre care credea că ar fi valoroase, dar oficialii americani și-au exprimat anterior îngrijorarea cu privire la faptul că tehnologia sensibilă din SUA ar putea cădea în mâinile Rusiei, despre care una dintre surse a spus că implică probabil și sistemul Link 16. Rachetele aer-sol lansate de pe avioanele de luptă ar putea să nu fie utile ucrainenilor decât dacă ating un anumit nivel de superioritate aeriană, a adăugat sursa.
La aproape 3 ani de la război, ucrainenii încă mai imploră Statele Unite să furnizeze arme mai moderne și să ridice restricțiile privind utilizarea sistemelor de rachete cu rază lungă de acțiune furnizate de către Statele Unite ale Americii. Și având în vedere că alegerile prezidențiale din Statele Unite vor fi în mai puțin de o lună, viitorul sprijinului Ucrainei din partea SUA rămâne incert, chiar dacă SUA spune că lucrează pentru a se asigura că Ucraina are ceea ce îi trebuie pentru a rezista cel puțin până la sfârșitul anului 2025, notează CNN. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.